Scripturi și a Sfintei Tradiții, a Înaltpreasfinției sale, Înaltpreasfințitul Calinic, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, o lucrare de excepție și folositoare tuturor. De asemenea, nu uitați de lucrarea scrisă de invitatul nostru de astăzi, Părintele Adrian Lucian Dinu, Maica Domnului în Teologia Sfinților Părinți. Cu aceste cuvinte și cu invitația de a participa în această seară la Prohodul Domnului și mâine la Sfânta Liturghie dedicată adormirii Maicii Domnului, preotul Narcis Stupcanu de la microfon și Adrian Pitica din regia de emisie, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă dau întâlnire joia viitoare de la aceeași oră. Rămâneți alături de noi pe frecvențele Radio Trinitas.